și după moarte. Ori ne dormi spre Emirate, dar nu e stres. Spor la prima clasă, așa că scaunul nu se face pat. Când îl dau pe spate, știi sentimentul că ai ajuns departe. Zile negre și nopți albe, sunt prea mulți grupiți masculini. De asta am doar un frate, tot un dezastru. Eu nu mă cer la podcasturi, am task-uri. Am câteva rând pe care nu le acoperă plasturi. De asta sunt aspru, e supărată când am dezbrăcat-o, iar rup niște nasturi. Știu că sunt oameni supărați pe succesul altora, ăsta nu-i cazul. Fac banul cu glasul, puteam să fiu la Defgen să fac banul cu grasul. Doar că atunci când le zic avansul, fac nazul, fă pasul. Trebuie să schimb acazul, I ain't got time for bitches. From rags to riches, acum e un business. Vreau Glocks and switches. Sunt prea real, nu caut scandal. N-am dat vreo taxă de protecție ca să-mi dau vreun interval. Am văzut frustrarea de minte, un sentiment infernal. Chiar dacă nu mai văd hateri, nimic nu mai e fan. Datorită pozărilor din industrie am ce am. Dacă toți erau reale, atunci n-aș fi fost special. Îmi vor felia verdar, idol devin rivali, obsedați de fi viral. Cei mai triște că e normal, sunt dau ca linia de cox, o dau ca un